oare ce motor are. Nu este un 1.9 TDI, pentru că nu s-a montat pe această generație, nici un 2.0 TDI sau un 1.6 TDI care s-au montat pe această generație, ci este un interesant 1.8 TSI, care face parte din binecunoscuta familie EA888, un motor care mai mult a cauzat belele decât plăceri, dacă ar fi să te iei după forumuri. Aceste portofele sunt făcute cu o piele de calitate. Este piele naturală, așa că un buletin precum este acesta poate fi băgat aici fără probleme. Și de asemenea, orice tip de card, fie că înseamnă card bancar, cum este acesta, sau permis de conducere, cărți de vizită, card de sănătate, badge-uri de acces, pot fi băgate fără probleme în aceste buzunare. Și foarte important, cusătura este cu autostrângere, adică nodul e făcut de așa natură încât este imposibil să-l desfaci și n-ai cum să aplici toată ta forță pe astea încât să se rupă. Adică ăsta mi se pare cel mai practic dintre ele de zi cu zi, pentru că încape buletin, încap bani, încap carduri și este foarte compact, adică îl vedeți față de o palmă normală cam cât de mare este. Mai îmi place la ea faptul că are farurile astea Big Xenon cu zonă neagră, asta înseamnă că au reflexii destul de mici. Și McPherson pe spate, pe față, pardon, iar pe spate modelele până în 150 de cai au avut punte semi-rigidă, iar acestea peste 150 de cai au avut suspensie multibraț. Și aici putem vedea cam ce volum imens de portbagaj are. Este, cred că, best in class, cum se spune, prin străinătate și în continuare Škodele oferă chestia asta. Au tras la maxim de ampatamentul acestor clase și Škoda Rapid pe clasa asta super mică, pe B-ul practic, segmentul B care este subcompact, pe aceste compacte și superbul pe clasa medie, sedanurile segment D sau liftback-uri cum sunt acolo, au toate niște portbagaje mari și locuri ca lumea în spate. De exemplu, urmașul lui Rapid, care este un, cum o cheamă, că am uitat, am filmat-o și o Scala, are ampatamentul cu 1,2 cm mai mare decât la Golf. Aici putem vedea capitonaj peste tot, inclusiv în zona asta de deasupra de aici. Niște inele de prindere în partea asta, pot fi montate niște cârlige acolo pe banchetă. Aici mai sunt niște cârlige cu plase de prindere și în partea asta la fel, spații de depozitare care pot fi scoase și pliate, se vede chestia asta. Și mai mult decât atât, dacă de exemplu ai prindere standard aici, poți să pui cu velcro aceste elemente. Pac! Ai blocat o geantă, la fel ai în partea asta. Poți să, de exemplu, dacă ai o cutie și vrei să o prinzi, îi faci un perimetru cu chestiile astea, iar elementele astea se pot stoca foarte bine în această laterală, aici. Adică nu mai stai să ai niște prindere enervante. De asemenea, ai roată de rezervă de dimensiune normală, care este plasată de desubt aici, și spațiile astea care se pot detașa cu totul. Acum, da, priză de 12V, altă prindere în partea asta, inelele alea de jos de acolo și o chestie foarte interesantă la banchete. Acum, de exemplu, o să pliez ambele banchete și se poate vedea cât de mare este volumul, adică aici e cazare vama veche, cum îi zic eu. Dacă dai flapsul ăsta jos, unde apropo există și un inel de prindere, poți să cari la propriu o ladă frigorifică întreagă. Am văzut așa ceva la o Škoda Rapid. Un frigider de la de 2 metri înălțime. Și acum să mai arăt o chestie interesantă care ține de interior. Aici mai este racleta aia Simply Clever cu care poți să dezăpezești sau să măsori viața cauciucurilor. Și asta mi se pare o treabă foarte tare. Eu acum am bancheta pliată. Și în mod normal e enervant că trebuie să te duci pe ambele părți să o ridici. Aparent, pentru că i-au gândit sistemul ăsta, în momentul în care preiei segmentul mai lat al banchetei, se ridică ambele. Pac, și le-ai și închis, adică ai salvat niște minute de plimbare pe lângă mașină și ai și elementul ăsta care ți arată dacă bancheta nu este închisă. Acest pinte în roșu. Abia când el este retras, îl vezi și în retrovizoare și știi că ai rezolvat totul acolo. Deci, vorbim despre niște avantaje, iar niște chestii interesante. Capitonaj în partea asta de aici, pe care niciunele Audi-uri nu-l au. Și un loc foarte bun în spate. Se poate vedea că șezutul este foarte lung, are o pantă înspre spate. Pe această echipare vine cu piele pe margine și cu un fel de burete textil pe interior. De asemenea, tetierele sunt din piele. Accesul e cât se poate de facil și se poate vedea cam cât loc ai la mașina asta în partea din spate. Adică cu scaunul lăsat, uite și tu cum intră picioarele, genunchii zburdă liberi, deși spătarul este peste montantul B,
Ventilație pentru partea din spate. Aici este un mic spațiu de depozitare și el cu un capitonaj. Spații și aici de depozitare, loc la cap, fără probleme. Se poate vedea cum stau aici ca la Banat, fără probleme. Aici există o mică lampă cu niște prinderi în partea asta cu mânere aferente și pe centru o cotieră care are un suport de pahare dublu ce poate fi și ajustat. Adică, de exemplu, dacă ai un pahar mai mic, muți tot elementul ăsta mai în interior ca să țină un păhărel de espresso. Sau poți să le scoți cu totul și, nu știu, mănânci chipsuri în el sau alune. Poți să prinzi și aici, de exemplu, un telefon, dacă faci așa, îl bagi în rostul ăsta de aici și va sta frumos la încărcat. Da, dacă ai de unde să tragi încărcături, că aici nu există. De asemenea, pe flapsul ăsta central poți să tragi ca să faci o încărcare de marfă ceva, vreo galerie de perdea sau știu eu ce mai cumperi, niște țevi. Și cam atât pentru partea din spate. Chederele astea cu mușama dublă, destul de bine închise și materialele sunt din plastic tare, dar nu este senzația aia de plastic abraziv. Adică se simte mai binișor decât la Octavia 4 în echipare de bază. Aici de asemenea este un plastic tare, măcar cotierele sunt moi. Dar mă, compensează cu partea asta de aici. Nu-i vreo minune de ușă, dar își face treaba ok. Pe urmă, în față aici avem o cotieră mai lată, evident, cu comanda electrică pentru geam care e și în spate, ornamentele astea care arată foarte bine întreținute, cel puțin la mașina asta. Aici din nou un plastic relativ tare la atingere. Acel coșuleț de model Skoda care poate fi echipat cu pungi standard, poate fi montat pe orice mașină, cred eu, și mai ales astea din grupul Volkswagen, același tip de capitonaj. Și în partea asta la scaune putem vedea un profil oarecum sportiv, să-i spunem. Lobii ăștia destul de hotărâți, tari la atingere, reglaj pe înălțime, reglaj de spătar, reglaj lombar, mecanic, se poate vedea care funcționarea asta de aici. Și în partea asta există un sertar unde poți să depozitezi cam așa ceva, e cât o foaie, nu știu, puțin mai mare de o foaie A5, sau un extintor și reglajul de față-spate. Accesul zic eu că e unul facil. Fiind o mașină cu tracțiune față cu motor transversal, da, ai tunelul ăsta destul de adânc, poți să stai evazat în ea pentru că aici e teșitura asta destul de lăsată. Torpedoul nu are deschidere lentă, dar nu contează asta. Îmi place că ai unitatea de CD și cardul aici, nu ți le amestecă prin bord să arate urât. Și ai inclusiv răcire în torpedou. Aici este bord moale. N-arată minunat navigația asta, dar trebuie să o judecăm din punct de vedere al anilor respectivi și oricum nu este versiunea de top care se monta pe modelele astea. Important însă este că ai robineții clasici de climatizare, ai și meniu opțional care funcționează cu afișare pe ecran, încălzirea în scaune și direcționarea aerului se face tot din aceste butoane. Clima este pe două zone, în partea asta inferioară de aici are și un spațiu de depozitare destul de amplu, care nu are arc sau ceva, ai și niște porturi USB și auxiliar pe partea asta, diverse butoane, asta pentru că are un motor mai puternic, are și acele moduri de condus, care se accesează de la acest buton sau de la meniu, încă o priză de 12V, un spațiu pentru 3 pahare, o cotieră care poate fi reglată și pe înălțime și pe adâncime și îmi place că este din piele, deci nu se va îmbâxi, și aici un spațiu de depozitare unde poți să pui mai multe chestii. N-avea rost să mai pun o priză sau un USB și aici, pentru că oricum sunt destule prin partea asta. Sistemul clasic al Volkswagen cu încălzirea oglinzilor separată de cea a lunetei, reglaj electric, geamurile cu blocaj, cu tot ce ține pe acolo. Așa arată cheia, nu este cu sistem keyless entry. Avem așa, ceasurile astea, pardon, selectorul de lumini, care au și zonă de auto și dacă le dai înspre tine de două ori, sunt și proiectoarele. Pilot automat, cruise control standard cu butoanele de pornire și reglaj în partea asta, ștergătoarele în partea asta, ceasuri simple, adică avem aceste litere pe care le orientează Skoda așa de ceva timp, îmi place că n-au acel fond verde, nu eram fanul lui, nu-mi place nici la Skoda, nici la Range Rover. Și practic aici avem niște butoane de control pentru sistemul multimedia, sursele și așa mai departe, iar în partea asta altă pentru controlul ecranelor.
Și aici se poate vedea că avem o serie de reglaje care pot fi făcute. Iar în zona asta centrală avem ecranul ăsta, care este destul de simplu de folosit, pentru că el este și touchscreen, dar are și butoanele astea de scurtătură. Și aici poți, de exemplu, să vezi diverse chestiuni care țin de sistemul start-stop, consumuri și așa mai departe. Asta este motorizarea care a produs suspine, regrete, dar nu în ultimul rând și plăceri, pasiuni, pentru că trebuie să recunoaștem. Pe foaie, la cifre, gama ea 888 este cea a unui motor performant. Așa cum am menționat și în introducere, au fost variante de 1.8 și 2 litri cu puteri între 120 și 310 cai pe foaie. Asta este una dintre cele mai echilibrate iterații ale gamei A888, pentru că are cilindrea mai mică, turbina este și ea mai mică, dar are niște aturi mecanice care îl fac să funcționeze echilibrat. Puterea asta de 180 de cai înseamnă 100 de cai pe litru, ceea ce nu reprezintă mult pentru un motor modern, și este conceptul de right sizing, adică nu e nici un 1.4 ca să fie forțat. Clar, puteau să scoată puterea asta și dintr-un 1.4, au și făcut cu aproape 170 de cai cu turbină și compresor, dar știți cu toții problemele pe care le-a avut. Și nici nu este un, nu știu, 2.0 sau 2.5 care ar fi avut cilindre mai mare, costuri mai mari și consumul, puterea poate prea mare pentru unul zilnic. Așa că la 180 de cai, 250 de Nm, mie mi se pare că este un motor foarte potrivit pentru o mașină compactă care are undeva în jur de 1 tonă 300. El are câteva aturi tehnice interesante, și anume cum ar fi că are blocul de fontă. Și în prezent ele sunt de fontă, probabil cândva la un moment dat o să treacă pe aluminiu. Deși este de fontă, este un aliaj care este îngrijit, lucrat, și asta înseamnă că are o reducere de greutate față de ceea ce a fost înainte. Chiulasele tot timpul au fost de aluminiu, distribuțiile tot timpul au fost pe lanț și el așa ca bază, da, are toate elementele unui motor modern. Cum am spus, construcția asta, ce îmi place este că are un minim de plastic pe capac, care capac include și partea superioară a cuzineților de la arborii cu came, adică practic în momentul în care ai desfăcut capacul poți să și scoți cu mâna arborii cu came, este integrat în caseta respectivă funcționarea arborilor cu came. Și are o distribuție destul de complexă. Sunt trei lanțuri, unul mic care pleacă în jos către pompa de ulei cu debit variabil, care totodată a fost și un factor problematic în trecut și chiar și după, pentru că din punct de vedere a avut o eroare de concepție. Ea este pe două trepte și furnizează presiune de aproximativ 1,4 bar până în 3750 de rotații pe minut. Și după 3750 de rotații pe minut, bagă undeva la 3,7 bar. Problema e că totuși pe la 3000 jumate, pe autostradă, când face anumite accelerații, este prea puțin 1,4 bar și motorul a suferit cronic de lipsă de presiune de ulei și de asta a avut amplificate acele probleme cu segmenții, s-au lărgit rulmenții de la arborii de balansieri care au început să aibă joc, motorul să vibreze, distribuția a avut probleme pentru că întinzătoarele nu mai funcționa cum trebuie, patinele s-au uzat, a apărut șpan în motor și practic o cascadă de probleme generată de o pompă care chiar a fost prost proiectată. Chestia asta a fost remediată în prezent, pentru că pompa, din câte știu, a primit un control infinit variabil pe partea de presiune de ulei. La acest motor există o variație pe sistemul de ulei și are și pistoanele acelea, jeturile de răcire ale pistoanelor, care sunt activate de o supapă pe care o să o arăt ulterior. Continuăm cu distribuția. În plan orizontal, așa, transversal, este un al doilea lanț de distribuție care este antrenat de arborele cotit și care mișcă cei doi arbori de echilibrare care sunt băgați în blocul motor. Cam ăsta ar fi motorul în linii mari. Acesta e cuplat la o cutie cu 6 rapoarte. Există și opțional cu 7 sau 6 rapoarte DSG și cu tracțiune integrală, așa cum am menționat. Și motorul ăsta a fost montat și longitudinal. Și evident, acolo diferă prinderile, diferă montura pentru cureaua de accesorii, diferă total traseul de admisie. Sunt alte tipuri de furtunuri. Problemele asociate în general au fost datorate acelei pompe prost proiectate. Aici am uitat să menționez că există un schimbător de căldură, un termoflot, care este în partea de jos și este asociat acestui filtru de ulei. El face schimbul de temperatură dintre uleiul din motor și antigel și mai există un termoflot pentru cutie. Și pentru că presiunea era slabă, apăreau jocuri și uzuri în tot ce înseamnă elemente de contact, cum ar fi arborele cotit, arborii cu came, axul turbinei, chestiuni care țineau de distribuție, mai ales de complexitatea acelor lanțuri, dar îmi place să cred că în prezent au cam fost remediate.
Am uitat să arăt faptul că mașina are niște moduri de conducere. Sunt normal, sport și eco și un mod individual unde poți regla tu tăria direcției, răspunsul motorului, ceva de parametri din astea. Direcție, motor, luminile adaptive pe viraj pentru care acele proiectoare și setarea aerului condiționat. Asta probabil ca să nu încurce. Clar, eco ăla n-are rost, nici nu simți motorul ăsta, îmi place. Adică trebuie să recunosc că felul cum e el setat, faptul că are arbor de echilibrare, că e un 4 cilindri și așa, mi se pare că e mult mai... merge rafinat. Common Rail-ul a devenit și el mai silențios, dar în ultimul rând dieselul chiar e mai zgomotos. Și în conținere care mașina asta n-are capitonaj la capotă. Și chiar trage bine, adică eu acum merg moderat, nu apăs accelerația hotărât. Și de exemplu când ești la un 2000 jumate și apeși mai hotărât, trage foarte bine. Adică este o motorizare cu o setare optimă. N-are rost neapărat un 2 litri de 220 de cai. Ăla consumă un 14 în oraș, am făcut deja test de consum cu una și în afară vei vedea 6 jumate cel mai puțin dacă mergi atent și undeva la 8-12 la mers hotărât. 8, mă rog, va fi mai mers liniștit spre 10, iar dacă susții viteze constante, tari și accelerații puternice, o să mergi cu consumuri între 10 și 12. Iar ținuta de drum e una ok. Ținuta de drum înseamnă confortul ăsta, nu, adică una e dinamica pe viraje și alta e ținuta, așa cum le văd eu. Suspensie independentă pe spate, McPherson pe față și nu sunt foarte tare arcurile. Nu e o mașină atât de rigidă ca una sport. Nu mi-a plăcut Octavia 3 VRS pe partea de stabilitate în viraje. Subvirează crunt, deci dacă n-ai niște anvelope foarte bune și încălzite, e deranj rău pe viraje. Dar asta este optim setată, pentru că ea nu se vrea a fi o mașină mâncătoare de curbe și sport, circuit, bălării din astea. Pur și simplu este o mașină de serie normală, cu un motor mai vesel. Și de exemplu la treapta 6 are 2000 de rotații pe minut la... Mai chiar asta e ciudat. E destul de scurtă cutia. Acum văd. 2000 de rotații pe minut are cam 95 de km pe oră. În timp ce un 2 litri stă mai puțin turat. Aș putea trăi cu așa ceva de zi cu zi. Mi se pare o mașină care e ok de condus și în oraș, pentru că consumul nu este unul mare. Nu are probleme de dinamică, clar, cu asemenea motorizare. Și ce este important e că din punct de vedere tehnic e motorizarea optimă a seriei 888, pentru că are cele 8 injectoare. Deci nu vei avea depuneri la un GTI modern, de exemplu, apar depuneri și după 11.000 de mile, care înseamnă ceva de genul 16-17.000 de kilometri. Și trebuie să desfaci galeria, costă cam 1.000 de lei manevra respectivă, adică... Mai bine te bucuri de consumul ăsta și fără să faci alte investiții. Nu consumă nici ulei, că e generația aia care a fost optimizată pe segmenți. Deci eu alte defecte nu prea găsesc la mașina asta. Pur și simplu poți să nu te identifici cu ea. Dar principial vorbind, așa cum o vezi, nu are defecte. Eu așa o văd. Cam asta a fost prezentarea. Eu vă urez o zi bună. Mulțumesc că ați fost alături de mine și ne auzim.